Ce bine e să fii copil, să ai priviri nevinovate în tot ce faci, să fii umil cu prietenii, drăguț, gentil, lipsit de orice răutate. Ce bine e să fii copil, să porți în suflet bucuria, să-ți fie cugetul fragil, neîntinat de alumistil, ce poartă în sânul lui mândria. Să fii ca el de fericit, creștine, cum e copilașul, când știi că și tu ești iubit de un braț de tată ocrotit, oricând te-ar ataca vrășmașul. La răutate fii ca el, cum el e gata de iertare, iar dacă nu vei fi la fel, în noul strălucit castel, în cer, nu vei primi iertare. El nu-i viclean, nici prefăcut, cum deseori maturizarea ascunde sub priviri de lut, fățărnicii de necrezut, fără să știe adunarea. Ce bine-i să fii copilaș, cu sentimente naturale, să-i poți iubi și pe vrăjmași, să fii cu adevărat urmaș, pe-a mântuirii dreaptă cale. Să fii ca cel din nou născut, din duh, din apă, din iubire, căci dacă nu ești fiul pierdut, că n-ai voit și n-ai crezut în Domnul Marea Mântuire, căci Dumnezeu e drept și sfânt, iar răsplătirea Lui e mare la toți acele pe pământ ce-au ascultat de-a Lui cuvânt în orice împrejurare. Căci tânăr cu adevărat e caracterul înnoit, să-ți fie cugetul curat și simțământul nepătat de Duhul Lumii învechit. Să fii ca Abel, nu Cain, ca David, nu ca Absalom, ca tânărul Beniamin, iubit de Tatăl tău divin, să fii adevăratul om. Să fii așa ca Samuel, în templu, la altar să stai, în rugăciune ca Daniel, să fii ca Timotei, model, exemplu tuturor să dai. Să fii ca tânărul voinic, să învingi pe Goliat cel rău, să fii tu fiul cel mai mic, întotdeauna nu-i nimic, căci mare este Tatăl tău. Să fii ca și Isaac supus, să urci cu lemnele în spate, căci fiecare avem de dus o cruce la Golgota sus. Așa ca întâiul nostru frate, surori, n-ați vrea să fiți și voi, așa ca tinerii Scripturii, să fiți ca fata de la oi sau ca Estera în război, luptând cu duhurile urii? Să fiți ca roaba lui Naaman, așa ca tânăra miloasă, ca Rut în zori de zi pe lan. Să fiți ca sora lui Laban, doar pentru soțul ei frumoasă. Să fiți ca Marta, gospodine, ca Lidia, ascultătoare, lui luând uleiul de măsline, să-l așteptăm pe cel ce vine, așa ca cele cinci fecioare. Să fiți Maria în iubire, spălgând al inimii ulcior, pentru Iisus cerescul mire, dorind mereu a lui venire, privind spre cer în sus cu dor. Să fiți ca tânăra aleasă, ca păzitoarea de la vie, să fiți a mielului mireasă, cu haină albă și frumoasă, la nunta cea din veșnicie. Iar dacă nu vei fi așa, ca un copil în răutate, cu niciun chip nu vei intra la nunta ce se va sărba sus în cereștile palate. Fă, Doamne, cercetare vie și fă-ne după chipul Tău, dezbracă-ne de orice mândrie, să fim a Ta împărăție, cu noi să fie Dumnezeu. Cuvântul Tău fă-l să pătrundă în fiecare pe deplin, prin Duhul Sfânt cerească undă, cel ce aude să-și spună un aleluia și amin. Fă să purtăm a Ta statură, înțelepciunea Ta, Iisus, îmbracă-ne cu a Ta natură, cu aceleași sel și armătură, pe calea care Tu te-ai dus, să-ți semănăm în toate ție, să fim ai cerului eroi, să fim fântând cu apă vie, iubirea Ta din veșnicie, să curgă necetat în noi, să avem aceeași țintă în față, privirea numai înainte, cum Tu ți-ai dat a Ta viață și ai biruit a morții ceață, să avem aceleași simțăminte, să fim copiii Tăi, Părinte, a Tale fiice și ai Tăi fii,
împodobiți cu haine sfinte, aprinși de flacăra fierbinte, cu râvnă să-ți putem sluji. Iar până când vedeam onorul și strălucirea slavei tale, trimite-ne în piept fiorul, pe Duhul Sfânt Mângâietorul, lumină pe a noastră cale. Amin.